înălțam puțin. Ok. Haideți să coborâm aici. Lasă-mi mă rog. M-am tăiat. Mă spăl. Dai apă infectantă de ea. Acum o să băgăm telefonul în apă, deși nu poate să, pentru că poate nu e infectant. O să-l bag. Eu m-am tăiat, deci trebuie să mă curăț aici. Nu știu de ce pui mei a venit aici. Dar după mine, hai să băgăm în apă. Ok, am băgat în apă telefonul. E foarte ud. Și eu sunt ruptă de oboseală pentru că am stat eu așa și mă dor picioarele foarte tare. Deci nu te... Face răguță apa. Ok, am băgat telefonul în apă. Încă o dată, de fapt asta e a treia oră. Tamara golește niște cremă de bronz care le-am luat de aproape 2 zile. De o săptămână, ce tot? Da, le-am luat de la un magazin de... Fashion Channel. Nu, de produse cosmetice. Ce ziceți? Aici apa e drăguță. Apa a fost foarte caldă! Edi, l-am băgat în apă și încă tot merge, mă mir! Ok, nu o să ține prea mult videoclipul acesta, că o să se descarce telefonul. Dar aici nu pot să bag pentru că este apă murdară. Ce-ați făcut? Eu te mira, hei, vare corsi, mare la... Ok, se descarcă, este 15%, mai ținem cam 2 minute și gata. Da, mă tai din nou. Huci! Sunt udăloaică. Uite! Mă bag și eu cu picioarele. Anca! Cascada Niagara. Cascada Niagara, cascada Niagara, cascada Niagara, cascada. Ok, protecția este foarte bună, vă recomand această husă pentru apă. Este foarte delicioasă. Ți-ai gustat-o? Este foarte bună. Edi, uite ce te ude și chiar nu s-a stricat. Motherfucker. Dropi, uai! O, mai bani aici, bani. Cine-i? Ilica.
Motherfucker, în banană. Stai, măi, că te pun pe YouTube. Da, poate. A crezut că a picat din apă. Foarte drăguț. Cine vine? Berti pe voi? Da. It's a mina house, where I walk a tree. Fucking know what's seen me for. Ia telefonul. Nu. Protecția nu se aude, fată. Vrei să încerci și tu să o bagi în apă, tură? Hai aici, da. Și cum să ții? O ții de aici și o ții bine ca să nu o ducă apa, bun? Da, te cred foarte proastă, ce? Cine zice? Deci ții așa, deci hai să-ți arăt. Stai tu că să-ți arăt. Mergi în colea. În colia? Încolo. Aici. No, uite-te. Ții așa pe mâini. Oameni. Înțelegi? Și așa. Hai. Hai să vezi. S-a stins? Nu. Nu s-a stins. Hai repede. Cine? Dă aici! Pupă pulina! Acum vine cu ei! Nu, aici vin. Bun. Acolo se duc. Îți dai cu ambele mânuri. S-a stins? Ok, cam atât a fost pentru astăzi. Sper ultima oară că mai vă bag în apă. Sper că v-a plăcut. O să se închide imediat telefonul. Pa!